este pe un gheol din delta Dunării. E frig, este iarnă, apa crește. După cum vedeți, este foarte limpede și ne-am așezat pe o zonă cu apă mică. Sunt 40 de centimetri deasupra prădișului. Folosesc o lingură argintie. Sunt nori pe ceri, plouă ușor. Chiar dacă suntem în decembrie, nu a înghețat, nu este chiar așa de frig, se poate pescui. Acum suntem în derivă. Așteptăm să prindem prima știucă și după aceea ne ancorăm. Cred că e timpul să schimb lingura. S-a oprit ploaia. Parcă s-a mai înseninat. Aleg o bicoloră. Opa! În barca de vis-a-vis, Andy se pare că a dat de știuci. Ne vom întreta și noi acolo. Era cu povete. Destul de mică, dar speranțele cresc. Ne apropiem de locul cu știuci pe care îl căutăm cu înverșunare de dimineață. Se pare că schimbarea oscilantei a fost de bun augur. Are pe la 1,5 kg. Când îi dați drumul, trebuie să aveți grijă să fiți sigur că pleacă pe sănătoasă. Vântul s-a întețit, plouă din ce în ce mai tare, nici știucile nu vin la întâlnire. Cred că e bine să vă întâlniți cu crapii englezilor. Hi, I'm Matt Hayes and the guy playing the fish is Max Cottis, and welcome once again to the Fox Guide to Carp Fishing. They said we'd never work together again after the last lot, but by popular demand we're back, hey, and a lot of money as well. But seriously folks, a lot of things have changed in carp fishing since those early days when people literally free-line potatoes and bread crust to catch these fish. And who would have thought that the sport would come to what it is today? Something that is quite incredible in terms of the complexity of tackle and techniques, the tactical side of carp fishing, the camping side of carp fishing. It's all great fun, but it's changing all the time. And that's why we're here to tell you about some of the things that have changed in carp fishing since we made the last tape. And in a moment we're going to look at rod and reel technology, which has advanced quite considerably. But before we do that, we're going to sort out this fish. You all right, Max? Yes, mate. That's a nice fish, mate. Never seen a bad one. Well, I always think one of the best moments in carp fishing is just parting the mesh and taking a look at the fish that you've caught. And of course they're all different, aren't they? The scale patterns, the shape, even the expressions on their faces. And to someone who's not mad about carp fishing, saying something like that might sound a bit silly, but they have got personalities. And of course a lot of fish in this country have got names as well. But that is a nice fish. This one's name's Grumpy. Yeah. I thought that was you actually, Grumpy. Let's just move that one. Lovely. Okay, Max. Show the folks at home, Matt. Beauty. Told you were called Grumpy. Oh, that's a nice chunky one, isn't it?
And the fish is all right as well. Not happy at all. Not happy. Nice shape though. Very deep-bodied fish. Let's slip her back. Well, there you go. We've got the video off to a flying start with a fish, which is great news. But as I said before, there's lots of things that are changing in carp fishing. One of them's rod and reels, and we're going to take a look at that now. Now, one of the areas that's seen the greatest changes is rods and reels. Reels, of course, like this, are more commonplace on the bank now. Moved away from some of the smaller reels to larger models with these big, wide, open spools that enable you not only to hold more line on the reel, but also because of the profile of the spool to cast further. And it's not just reels that have changed, rods have changed as well. We've also seen some pretty significant changes in terms of the types of rods that anglers are using these days. Generally speaking, carp anglers are going for faster taper rods that will cast further. And that's got implications in terms of fish playing actions. So all of the rod manufacturers have had to sharpen their pencils up. There's better fittings on the rods now, and also an improvement in actions. And to demonstrate that fact, Max and I have found a little spot behind the swim that's absolutely perfect for showing you how test curves and power curves work. Since the 1970s, manufacturers have used carbon fibre to build fishing rods. It really did revolutionise the rod building industry. And to be honest, the material is still in wide use today because no one's found anything to better it. But what manufacturers have been able to do is to come up with better ways of using that material to produce rods with better actions in terms of their ability to cast and to play fish. And they've also changed the finishes of rods too, because modern carp rods tend to be a lot more subdued in their looks than they have been in recent years. Now, as you can see, this rod's got a lovely slim blank, and it's also got nice slim abbreviated Duplon handles, which is pretty much the accepted trend with modern carp fishing rods. Moving up, you can see that the actual lettering is a nice custom style, fairly understated. There's a little bit of whipping there as well, just to add an extra touch of class, but that's pretty much in line with what everyone wants these days. And then the handle itself, well, this is a Fuji handle. Most people still insist on using Fuji, as they always have done really, and it's a winch style fitting which provides a nice firm grip for the reel. The blank itself, a little bit of whipping down near the front of the handle, but it's fairly plain, a lovely colour actually, but subdued with a nice smooth glossy finish, and then down to the ring itself, which as ever is a Fuji. Most people insist on Fuji guides, and there are two types you can choose from. These are actually hard loys, which are very hard wearing, ideal for people on a budget because they're not as expensive as silicon carbide, and they're also more durable if you bang your rods around and abuse them a bit like I do. But if you want ultimate casting distance and performance, then silicon carbide rings are the way to go. Having said this, they are more expensive. Suntem în a doua zi a aventurii noastre. Ieri a fost frig, a plouat, azi e soare, dar parcă e și mai frig. Am intrat pe un canal, sper să fie poarta de intrare în raiul Ștucilor. Am ajuns în prima zonă cu apă limpede. Stuf, brădiși, tulpini de nufer. Apa a crescut și aseară, 30-40 de centimetri. Nu cred că a mai fost nimeni pe aici în ultimul timp. Mai agățat una. Nice, huh?
Ca să o scot din apă am folosit o unaltă care se cheamă Boga Grip. Vedeți, n-am atins ștuca cu nimic, nu am rănit-o, într-o stare perfectă. Și abia așteaptă ca să fie eliberată, să o prindă și alții. Se mai prinde ștuca în delta. Bun venit la rubrica de reîmprietenirea pescarilor sportivi cu soțiile rămase duminică acasă să aibă grijă de copii. Astăzi ce o să gătim, Dănuț? Păi mă gândeam că astăzi să facem un șalău, niște rulouri din filet de șalău împachetate în bacon. Bacon? Bacon, da. O să spune domnul Cuteanu, zici tu. Păi cum să zic? Să-i zic jambon crud uscat. Șunculiță. Bun. Piept, tardelenez. Hai să lăsăm jambon crud uscat. Pentru asta avem nevoie de următoarele. Șalău, avem nevoie de bacon sau cum e zis? Șunculiță. Șunculiță. Și ciuperci, niște ciuperci mai mari. Niște ciuperci mai mari. Lămâie, sare, piper, niște ceapă verde. Și cam atât. Cuțite ascuțite. Bun. Haideți acum să filetăm șalău. Folosim un cuțit special de șalău, de filetat. Și scoatem niște fileuri. Am înțeles. Evident. Ia uite. Acolo e numai fără os. Da, mai sunt câteva oșoare care se pot scoate ulterior. Sau dispar la prăjit. Nu. Le scoate. Așa. 4 fileuri. Bun. E ceva cărniță. Punem niște sare și piper. Îl lași și puțin la marinat. Da, îl presărăm cu sare și piper, cu zeamă de lămâie și îl lăsăm 10 minute la marinat. Deci pe castroane mari, asta ne propunem să filmăm în vase, să gătim în vase încăpătoare. Așa. Mai punem niște zeamă de lămâie. Corect. Dar sare ai pus? Am pus. Așa. Mai punem un pic de piper. Și ne ocupăm de ciuperci. Îi rupem piciorușul și apoi îi tăiem partea de dedesubt. Așa. Punem sare, niște piper. Piperul de preferat să fie proaspăt măcinat. Ciupercile o să le prăjim în unt. Așa. Așa. Le toci mai mare, așa mai țărănești. Mai țărănește așa, da. Și punem cam 50 de grame de unt. Da. Punem pe urmă ciupercine. Punem aici. Punem un pic de sare. Așa. Punem și un pic de piper. Așa. Trecem puțin. Stecăm un pic. Pe asta am văzut la chișul, mă. Amestecat asta. Punem și ciupercile întregi. Trebuie să se înnăbușe un pic și ele. A, nu le faci... Le facem mai al dente așa. Cum ar zice italianul, nu? Și... puțină sărăcii? Ține cont că am mai pus sare în ciuperci. Păi nu, dar nu suntem mari noi. E, nu. În pălărie. Am pus, domne. Hai. Și aici? Așa tot. Hai. Amestecăm puțin. Sigur. Nu, dar noi pui un capac la... Un capac, da. Să-i pun un capac. Un capac, vă rog. Mersi. Bun. Și până să prăjești ciupercile, ce facem? Păi mergem pe baltă să vedem ce fac băieții la știucă. Aici e cald și bine, la ei am înțeles că... Să vedem. Suntem în a treia zi a călătoriei noastre în căutarea știucii și astăzi ne-am deplasat peste 40 de kilometri din zona Uslina. Am ajuns în nordul deltei. Cu
noi este și Liviu Mihaiu, unul dintre inițiatorii proiectului Salva Știuca. Pescuiește împreună cu Silvian Remeter, un francez naturalizat în delta Dunării, ghid de pescuit. Pescuim cu niște lingurițe de argint, special cu monogramă Aventur la pescuit. Așa. Acum mai dăm fir. Suntem alături de prietenul nostru Silvan, care e un mare meseriaș și care o să ne ajute să scoatem puțin știuculița asta. Știți, nu? Regula la noi, regula casei este catch and release, în traducere liberă, o prinzi, o pupi pe bot și dai drumul. Bun. E micuță, e de încălzire. Apa e mică, are cam 1 metru, Silvan? 1 metru. Nu este foarte mare. Avem o barcă, avem sandwich-uri, avem barcă frumoasă și avem mai ales o delta pe care, după cum bine știți, trebuie să o protejăm. Știuca mare a avut oră de dimineață. Da. Așa, în stânga. A luat-o, uite. Ce frumos s-a dus, s-a atacat din lateral. Eu știu că de până 2 kg, probabil, nu? Mai mare, mai mare. Nu, e mic. Am luat-o. Da. E mare, hai din nou? Nu, e tot. Au început alea mici, asta e ora celor mici. E ora celor mici. Hop. Dacă nu bate vântul, te aude știuca și te vede. Am avut trăsături la 1,2 m de barcă, ceea ce pe o apă liniștită, cu mult soare, nu ai așa ceva, nu vezi așa ceva. Are alt pas. Asta e. Uite. De aici, am luat-o de aici, de aproape, la 2-3 metri de barcă. Mai lung, ca să nu avem probleme cu ea. Nu avem probleme cu ea. E micuță și se va scoate ușor. Ia-am pus-o. Gata. În caz că nu deschide gura, puteți să folosiți și un depărtător, cum îi zicem noi. Încercați să o scoateți cu mâna goală, nu cu cleștele, pentru că aveți ocazia să răniți știuca. Cam așa, cam asta este metoda tradițională. L-ați văzut și pe Rexant? Păstrează pentru bucătarul personal. Bine, Rexant are și o rețea de restaurante și de magazine în Australia. Nu pescuiește decât în jurul Australiei, pentru că nu are voie, are contract cu guvernul australian. Noi n-am reușit să facem încă contract cu guvernul României, dar sperăm să facem până la urmă un contract foarte bun, prin care să se interzică pescuitul industrial la știucă și în delta Dunării să rămână numai pescuitul sportiv. Da. Mai încercăm, n-am reușit prima dată. E foarte multă mafie în România, după cum bine știți. Și mafia chiar pescuiește, să știți. Pescuiește și vinde.
4 kg, nu? Nu. 3 kg așa. Așa să te ajut și eu cu de asta. Da, bănuiam că asta e să faci. Învelim astea așa. Dăm și mie, te rog, scobitorile. Mersi. Prindem cu scobitori. Bine, am scăpat Cum de se basi, desfacă să avem la grijă. prăjit. Să avem grijă de Dăm, te rog, scobitori. și o farfurie, dacă tot stai pe aici, să mă încurci. Uite, mai așa, mai colorat. Mai colorată, ia să văd. Uite. Hai că te-ai descurcat. După cum ai văzut, am pus jambonul pe partea fără piele, Aha, la interior. la interior, cum ar veni. La o bucătărie, la o emisiune de gătit sushi, cred că aici s-ar opri rețeta. Cred că japonezii o halesc așa. Evident. Așa că... Punem așa. Zi. Așa. Un capac nu-i pui? Ba da, un capac, să vină un capac. A venit. Bun. Și le lăsăm în jur de 15 minute să se înnăbușe și să se prăjească Dar le întorci puțin așa, bine. nu? Le întoarcem, da. Am să-ți arăt când. Le mai rostogolim, că de-aia... Să vedem, o fi gata? E o nebunie. Hai să deslipim un pic. Au lipit un pic. Ele nu trebuie să stea prea mult la prăjit. Sunt suficiente 15 minute. Peștele se știe, se face repede. Jambonul e crud uscat, oricum Zvan l-a încercat și crud și e uscat. Și uscat. L-am încercat și crud și Bun. uscat. Ne pregătim să le montăm pe farfurie. Dăm-te rog niște farfurii de acolo. Farfurii, da. Măi, n-avem la fel, să știi. Noi le... Cum le-am primit și noi de pe la câte o pomană. Mulțumesc. Bune și astea. Așa, uite să fac ce fac. Fac tot de ornament, așa. Fac o salată, o chestie acră, așa. Uite, iau de astea. Așa. Țin o salată. Așa, punem o ciupercuță, deasupra îi punem un rulou, îi scoatem scobitoarea, să nu ne înțepăm în ochi. Așa. Și apoi punem Niște lemne. o lingură de ciuperci tocate. Așa, una-două linguri de ciupercuțe călite. Așa, Formată. niște salată de jur împrejur, așa frumos. De aspect. Și de mare ajutor. Nu știu ce m-aș fi făcut fără tine. Haide, Mălin, lasă și tu camera aia, vină încoace să ne apucăm de treabă. Hai, pe Sau să finalizăm. Oh, Sorin, salut, Sorin! Haide! Hai, am Mă, dar n-avem decât două farfurii. Poți să o iei tu? Ia încearcă. Mai facem. Hai că mai facem. Mai dăm niște farfurii de acolo. Generic. Să dăm drumul la generic. Mai dura mult, fraților! Nu mai puteai de foame, nu? Dă-și de acolo niște farfurii. Frumușel? Da, e la 3-4. Frumos, frumos. Așa. Și culoarea. Uite ce frumos e. Uite, uite ce. Mai e frumoasă. Arunca mare. E la 4-5 kg este. Uite cum l-am, vezi? Așa râptul. A înghițit-o toată? Nu, a intrat aici, Văd că la ancoră. vezi? Asta, Așa taie? așa tăiat unde 10 kg, așa. Ia. Ia. Ia, uite și la mine. A scăpat din nou. Fantastic. Frumoase. Frumoasă, da, 5 kg trebuie să aibă. Da, asta da știu. Știu Dar că... asta eu știu că mare. Ușor.
Bravo, Silvian. Nu vrea să iasă la suprafață. Ușor, ușor. Bă, ușor, bă. E mai mare. Liviu. Mai mare? Lasă așa, bine. Lasă lungă. Așa, mai mare. O puțin. Așa, lasă așa acum. Așa? Da. Nu mai trage. Când ai o secundă liberă, dă-ți drumul la ăla, dacă mai poți. Ușor, ușor. Așa. Gata! Bravo! Ia! Frumos! Frumos! Cât are? 4 kg? Ce gura. Să-i deschidem gura? Uite clește-te, uite clește-te. Așa. Uite, deschide. Uite ce dinți frumoși are. Așa, Uite, filmează ce dantură. hai, trage-te așa. Frumos, are și icre. Hai, Liviu. Ai grijă așa, că nu te... Nu. Stai așa. Stai, te dat așa. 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 E, asta este o icră, o știucă frumoasă și cred că are și icră, adică e mascul sau femelă? Asta e femeie. Femelă. Deci cu atât mai mult dacă e femelă trebuie să-i dați drum. O pupați pe frunte și dați drum. Voilà. Așa, e bine? A, e perfect. A. Cât paci să o scap? Sora. Două surori. 3 dinți din față de Cehov a fost înțepată mai devreme de... E foarte greu acum să... Așa. Ia, Silvia. Trebuie să-i desfacem puțin gura, Silvian. Eu am un depărtător, dar nu mai folosesc. Gata. Uite, are vierme. Are un vierme pe frunte. Îl vedeți? Și acum se va duce excepțional. Emisiunea noastră se încheie aici. Ne întâlnim săptămâna viitoare, alte locuri, alți pești, alți pescari, alte aventuri la pescuit. Niște rulouri, da? Nu e bine, nu am zis eu deja, nu era eu bacon, te întreba. Deci nu mai vorbim, Dane. Bine, da. Da. Asta cu țigări nu intră, că în filme numai personajele negative fumează. Așa că pentru pilot merge. Oprește. Oprește că e capacul nașpa. Ne-am apropiat fără zgomot. S-a agățat pe asta, vedem. Emisiunea noastră se încheie acum. Cum era, mă? Nu se încheie acum. Aici. Emisiunea noastră se încheie acum. Aici. Emisiunea noastră...